Vorbim astăzi despre starea națiunii și m-am gândit să-l invit pe jurnalistul Marius Ghilezan, cel care are cuvintele tăioase și analizele cele mai corecte, ca să vedem unde merge România. Pentru că, iată, Marius, suntem bombardați cu anchete DNA în ultimele zile. Un baron PSD, dar și un apostol al pandemiei, sunt înhățați, trimiși în judecată. Asta în timp ce poporul sărăcește, facturile cresc. Am fost la piață, s-au triplat produsele alimentare. Nu se știe dacă românii vor avea porcul de Crăciun pe masă, dar cu siguranță o să mâncăm lăcuste și balabuste, ca așa vrea Uniunea Europeană. Bună ziua și îți mulțumesc că ai acceptat să stăm de vorbă. Bună ziua! Cum ți se pare, iată, timișoreanul, apropo că și tu ești timișorean de origine, timișoreanul, celebrul doctor Musta, e trimis în judecată de DNA pentru că s-a îmbogățit cu afacerea cu teste PCR în pandemie. Practic, primul îmbogățit din pandemie care merge la bulău, cum se zice. Nu, DNA-ul a dat un comunicat că împreună cu alte asistente este trimis în judecată. Acum urmează să se apere. Conducerea Spitalului de Epidemiologic din Timișoara, Victor Babeș, a zis că nu se constituie în parte vătămată. Acum urmează ca în instanță să dovedească faptul că testele PCR nu existau în spital la acea vreme. După cât bine mi-aduc eu aminte, practica asta cu laboratoarele externalizate a fost peste tot în România. Nu avea statul în primele săptămâni teste PCR. Dar urmează să se apere avocați. Eu l-am cunoscut pe tatăl lui la Partidul Național Liberal în 1990. Era unul dintre marii avocați ai Timișoarei. Cu siguranță va avea și fiul avocați care să-i demonstreze nevinovăția. Da, dar nu știm cât e de penal, dar cu siguranță nu e moral să fii și director de spital, să apar și la televizor, dar să ai și o afacere privată cu teste PCR. Nu, el era doar director medical, nu era director general. Director general este domnul Oancea. Da, da, tot avea o funcție de conducere și a tot apărut în presă în acea perioadă. E moral? Din punctul meu de vedere, este unul dintre profesioniștii care a salvat cele mai multe vieți în pandemie. Cred că este mai important acest lucru decât faptul că firma lui a avut în perioada respectivă o cifră de afaceri de 178.000, care înseamnă sub 50.000 de euro, iar Ursula von der Leyen este verificată în REM de celebru parchet european anticorupție și nu s-a dovedit încă nimic, că ea a semnat și numele meu și al tău și al tuturor europenilor o afacere cu Pfizer de sute de miliarde. Deci să discutăm, totuși să arătăm dimensiunile afacerii. Deci rechinii mari nu sunt trimiși în judecată, rechinii mici sunt aruncați la câini, astfel încât să fie dezbătuți în media pentru 45.000 de euro, o cifră insignifiantă la nivelul bugetelor de sănătate ale lumii. Deci tu zici că de fapt adevărații vinovați nu vor fi niciodată prinși sau arătați? Absolut. Păi, dar știm din celebru Hexifarma că nu s-a mai întâmplat nimic. Acolo s-au livrat produse criminale, cele care întrețineau bacteriile pentru că erau diluate neavând compoziția chimică necesară pentru a distruge nozocomialele. Deci datorită lui Hexifarm au murit oameni, pe când din cauza lui Musta au fost salvați oameni și au fost salvate vieți. Cred că dacă punem în cântar o viață contra 45.000 de euro, cred că e mai importantă viața. Bun, eu mă întreb când vor fi devoalați adevărații profitori din pandemia asta, cei care, iată, de exemplu, domnul Câțu, care insista să ne vaccinăm cu toții, sau domnul Arafat, nu? Crezi că vor fi vreodată anchetați de DNA? Că, mă rog, o anchetă există, dar rezultate nu prea avem. Păi ai văzut că ministrul sănătății, domnul Alexandru Rafila, anunță că nu vor mai fi 12 milioane de doze, ci 4 milioane. Pe alte surse aflăm că vaccinul
Pfizer va fi acum 140 de euro bucata, nu 7 euro cât era înainte. Deci banul e în mișcare. Mari bandiți ai pandemiei sunt protejați în continuare. Vezi de ce se bucură de o anumită protecție și Florin Câțu, la câte nefăcute a făcut. Nici Ludovic Orban nu suferă nimic, toate că s-au luat combinezoane la suprapreț de către o firmă aflată undeva pe lângă Călugăreni, o firmă care vindea țigarete în sat. Deci nici acolo nu s-a întâmplat nimic, s-au decontat miliarde. Urmează să vedem dacă se vor face responsabili, încep anchetele împotriva vaccinurilor. Să vedem dacă se vor demonstra că acei trombi produs în organism sunt datorită vaccinurilor. Este cel puțin în Statele Unite ale Americii, Fauci este anchetat și dacă urmărim mărturiile oamenilor din procesul respectiv, arată că a fost o crimă cu premeditare în anumite cazuri. Urmează să vedem de unde a pornit coronavirusul, dacă e adevărat raportul Lancet din 23 septembrie 2022. Lancet e cea mai prestigioasă publicație în domeniul medical, care demonstrează că niciun animal din jurul Wuhanului nu a fost portător de coronavirus. Deci există supoziția că el a fost scăpat din acel laborator. În ce interes, cum, cine este criminalul planetar? Nu Musta cred că este criminalul. Asta cu siguranță nu, dar uite, în condițiile astea Rafila cumpără în continuare vaccinuri. E normal sau nu e normal? Și e normal să intre în spitale tot cu teste PCR, apropo de testele astea PCR, că nu mai scăpăm de ele? Sunt oameni care mor din cauza asta. Și astăzi. Păi, problema este că nu știu cine se va mai vaccina. Dar testele PCR sunt bune. De exemplu, eu am avut o problemă cu patru iepurași și nu s-au putut face în spitalul, cel mai modern spital de animale din România, aparținând Universității de Științe Agricole din București, aflat pe Splai. Mi-a comunicat că nu există teste PCR pentru iepuri decât în Germania. Dacă aveam testele PCR, puteam să-i salvez. Până la urmă trebuie să fac o necropsie la unul dintre iepurași, astfel încât să dovedesc clinic existența pasteurilozei, care este una dintre bacteriile infecțioase cele mai răspândite în lumea animală și care poate trece și la om. Deci cred că prevenția este mama înțelepciunii. Ideea este să nu ne mai spălăm pe mâini, să facem duș în doi acum. Eu cred că prevenția este bună. Ai văzut anul trecut, tot s-au criticat, au fost critici că mai sunt oameni care poartă măști. Am avut un interviu de făcut cu străinul cel purta mască și acum. Și a zis, domne, e importantă viața mea. Nu mă interesează ce zice lumea din jurul meu în Parlament. Nu cumva e cam exagerată atitudinea asta? Adică și dacă stai cu masca pe figură timp de o perioadă îndelungată, un an, doi, nu cumva începi să nu mai respiri, să ți se amestece bacteriile pe acolo? Nu, am făcut testul de respirație, l-am făcut că mi-am luat și eu în plină nebunie. Mi-am luat și eu de măsurat oxigenul din sânge, așa, și l-am luat cu mine la sală și am alergat pe bandă cu masca. Eram unul dintre puținii care mergeam la sală cu masca, la care antrenorii de acolo m-au întrebat, dar nu simțiți o senzație că nu puteți respira? Și zic, nu, n-am. Și chiar mi-am luat oximetru ăsta, așa se cheamă, da, oximetru. Mi-am luat oximetru cu mine și am arătat că, uite, alergăm pe bandă, nu scade. Eu cred că a fost și opsioză, dar cert este că gripa sezonieră de anul trecut a fost mai redusă. Deci masca a ajutat cât de cât. Întotdeauna în pandemie e mai bine să previi decât să faci. Iar astăzi m-a sunat un celebru doctor, Florin Baltă, și m-a întrebat dacă mai știu ceva cu proiectul de lege privind vitamina D. Deci vitamina D
Exista un proiect de lege făcut de Liviu Dragnea în 2019 privind introducerea în pâine a vitaminei D. Domnul doctor Baltă este cel mai mare promotor al luării unei pastile pe zi de 4.000 de grame, care, mai ales în perioada de iarnă, vitamina D, după cum știm, este sintetizată de razele solare. Și discutam cu el pentru că este prea ieftină și nu o recomandă. Deci foarte bună în proporție de 40-60% pentru protecția împotriva diferitelor tipuri de cancer. Și vitamina D s-a inventat în 1974. Culmea că în aceeași perioadă se recomandau de către organizațiile mondiale ale sănătății să nu mai stea femeile la soare. Da. De altfel, cum să mai ia vitamina D? De ce? Pentru că și tot în aceeași perioadă au apărut imunoterapiile și chimioterapiile extrem de scumpe. Deci totul este vorba despre moara de bani care se învârte în jurul nostru. Nu Coldrex-ul, Fervex-ul și toate alea. Parasinusurile sunt de fapt paracetamoale, frumos ambalate, puse în pliculeți și care sunt de 10 ori mai scumpe. Dar poate o lămâie este mai eficientă decât toate astea, dar industria asta, Big Pharma, pompează enorm de mulți bani în lumea medicală, în influencerii de pe net, în propagandiștii de la televiziuni și nu mai este ceva normal. Dacă știi, bugetul total pe media în România este undeva la 230 de milioane de euro în valori brute, deci nu în valori nete, și peste 40 de milioane sunt pompați în media, majoritatea în Google, de către firmele care vând așa zise medicamente naturiste. Acele medicamente naturiste care nu au fost testate niciodată. Pot să fie efect de placebo și așa mai departe. Deci nu există o rânduială, eu cred că fiecare om trebuie să-și chipzuiască în propria casă ce să facă. Acum se desfășoară prin intermediul Colegiului Medicilor din București, cu sprijinul profesorului Sara Foleanu, o campanie foarte bine țintită împotriva antibioticelor, pentru că antibioticele nu sunt antivirale. Aici, dacă tot suntem într-o emisiune în plină iarnă, trebuie să recomandăm și să spunem că specialiștii ne-au explicat în mod foarte clar în virozele de sezon, deci care sunt virale, de aia se cheamă, de la virusuri, nu se tratează cu antibiotice. Am colegi și colegi de noștri din presă, nu o să-i spun, nu o să le dau numele în emisiunea ta, care iau antibiotice cu pumnul. Da. Deci nu ajută. Antibioticele sunt antibacteriene. Deci antibioticul se folosește în cazul în care viroza se instalează în gât, în sinusuri, așa mai departe, și virusul, făcându-și acolo mendrele, cum zicem noi în banat, se scade imunitatea locală și atunci se pot instala bacteriile, deci așa numitele complicații de după boală. Atunci, în momentul ăla, vin oreliștii și recomandă antibiotice. Dacă noi luăm de la început antibiotice, ni se slăbește sistemul imunitar și în momentul de, Doamne ferește, cu un atac, cu un streptococ, un stafilococ, ajungem să luăm cele mai scumpe antibiotice. Trebuie oamenii să meargă mai des la spitale și mai mult atunci când au o problemă medicală. Din păcate, oamenii se feresc de spitale și cel puțin în ultimii 2 ani și jumătate, cum tot n-am avut acces în spitale, s-a cam dus obiceiul ăsta de a merge la medic atunci când ai o problemă. Și azi, fără test PCR și fără mască, nu intri în spital. Și sunt mulți care așteaptă testul ăsta PCR. Sorin Ovidiu Bălan a scris despre un caz, un prieten bun care a trebuit să stea 30 de ore până a ieșit testul ăla și a murit de pneumonie. Că doctorii aveau un protocol de respectat și nu-l puteau trata până nu ieșea testul. Deci e cu dus și întors și povestea asta. Nu știu, eu cred că ar trebui să ne mai relaxăm un pic, să nu mai punem căruța în fața boilor, știi? Adică hai să tratăm omul dacă vine cu o urgență medicală, hai să respectăm viața, hai să respectăm cetățeanul și să nu ne mai lovim de toate poveștile astea. Pentru că, ok, înțeleg că medicii au de respectat un protocol, dar e mai importantă viața omului decât orice
protocol medical, cred eu. Mai vreau să discutăm un subiect interesant. Cazul Bădălău. Deci un baron PSD tras cumva pe linie moartă de propriul partid și iată acum înhățat, băgat la beciul domnesc 30 de zile. De la ce crezi că i s-a tras? Adică pe cine ar trebui să toarne Bădălău? Sau ce e în spatele acestei povești? Că sunt din ce în ce mai mulți analiști care spun că de fapt Bădălău a fost înhățat ca să-i toarne pe peștii ăia mari. Cristoiu zice asta, mai spune și Cora Muntean, mai spune și Cosmin Gușa același lucru. Deci baronul Bădălău așa de bine a fost tras pe linie moartă încât oricare dintre ascultătorii tăi ar dori o linie moartă cu 24.000 de lei pe lună, adică 5.000 și 200 de euro ca vicepreședinte al Curții de Conturi. Al Curții de Conturi. Da, dar el voia să fie PSD Giurgiu, unde acolo era jupân. E, nu i s-a mai dat asta. Deci Ciolacu nu i-a mai dat, nu l-a mai investit în funcția asta. De acolo își lua el grosul. PSD-ul din Giurgiu, după venirea lui Motreanu ca președinte la PNL Giurgiu, dacă ți-a adus bine aminte, foarte mulți PSD-iști au trecut la PNL înainte de alegerile din 2020. Da. Și PSD-ul nu prea a existat în competiția electorală din 2020, în alegerile locale și în alegerile parlamentare. Deci nemulțumirea față de baronul era mai mult de mai mult timp. Aceste speculații privind începutul de scriere a memoriilor am citit de mai multe locuri, chiar înainte acum când eram la service, că de asta am întârziat, îmi cer scuze telespectatorilor tăi, citeam că în viața lui Bădălău n-a scris o carte, Cora Munteanu i-a și dat, n-a citit o carte, dar mi-e de să scrie. Cora Munteanu s-a și autodenunțat în public că i-a dat o carte care a rămas pe birou la el, la biroul lui din, de la jobul, de la curtea de corturi sau de conturi, cum se mai zice. Așa, acum că se pune pe scris, că ar fi interesul să mai dea în gât pe unii și pe alții. Nu știu ce relație mai avut. Pe cine ar trebui să dea în gât Bădălău? Păi da, vin alegerile. Nu? Trebuie să înceapă șantajele, trebuie să fie strânși cu ușa anumiți oameni și-s vorba de mulți bani. Gândește-te că din PNRR s-au absorbit sub 1%. Vin mulți bani, vin alți șacali care trebuie să înhațe bugetele, vine tinerimea română din partidele de la guvernare sau cele din opoziție care sunt mai veroși decât politicienii pe care i-am cunoscut noi împreună în anii tinereții noastre. Ăștia n-au nici mamă, nici tată. Nu uita că acel tânăr de la fondurile europene, era el angajat la Lina Mungiu, șofer, prin 2018, Ghinea. A făcut un proiect de plan în PNRR în care sunt câteva miliarde de euro în consultanță. Pur și simplu, firmele lor vor înșfăca bugete fără număr. Pentru că domnul Ghinea o ticluit atât de bine și a închis la toți nasturii acest PNRR încât nici pensiile nu pot să treacă de 9,6%, nu se mai poate modifica mai nimic, iar băieții, chiar dacă sunt în opoziție parlamentară, sunt la putere în ceea ce privește cheltuirea banilor pe consultanță. Se referă la USR. La USR, da, da, da. Păi da, și o să-i ajute cu ceva în alegeri treaba asta? Și au niște bani cu consultanță. Păi cum? Și îi mai votează lumea că fără votul poporului nu mai intră în Parlament. Rămân păi și ei cu ce au ciugulit acum și pa la revedere. Ai văzut rezultatele în scopului și a cursului. În scopul n-a fost dat publicității
cu toată baza de date și cu grafice, ci date pe surse, o creștere ușoară a PNL-ului cu 1% pe lună din iunie și consolidarea PSD-ului la 34%. Vorbim despre un curs și în scop similar la cifră 24% în dreptul PNL-ului, o creștere față de primăvară. Probabil că situația de criză a făcut să întărească încrederea românilor în partidul aflat la guvernare. Alții din opoziție spun că aceste sondaje sunt mânărite. Cert este că instabilitatea într-o perioadă de criză duce la lucruri extremiste. Pot escalada, pot provoca anarhia. Deci stabilitatea politică este de lăudat în acest moment, chiar dacă a venit Blinken să-i pună mâna pe creștet premierului Ciucă. Dacă noi n-am fi mărit cu 2 miliarde bugetul de apărare, eu nu cred că era Blinken. Nu mai venea. Aici. Nu mai venea. Eu cred că a venit în portofel cu lista de cumpărături. Ia de aici 2 miliarde, unde să le mai împărțim, la General Dynamic, la Lockheed Martin, la Raytheon, la care dintre companiile americane, pentru că omul e în serviciu sau în servicii. Trebuie să servească, că de-aia se cheamă servitor, că servește. Păi da, bun, servește, noi dăm bani, am înțeles că vor acum să trimită în Ucraina nu știu ce fel de rachete, nu mă pricep, dar ceva îngrozitor. Cum vezi tu că se termină războiul ăsta, dacă se mai termină vreodată? De ce să se termine? Eu mă uit pe bursele americane și văd o creștere la toți prietenii mei care joacă pe bursă. Le-am recomandat cele trei companii despre care am zis. Au 3-4% pe zi. Păi ce să investești în titluri de stat în România pe 9,4% date de Căciu, care se împrumută cu 12% de pe piețele internaționale, dar nouă românilor ne dă cu 9,4%. Nu? Mai luăm un credit de la Exim Bank cu american de 3,6 miliarde să ne punem centrală nucleară, dar am întrebat în public de mai multe ori, dar de ce nu au făcut o emisie de titluri de stat pentru ca să fim și noi acționarii la nucleară, pentru că nuclearul electrică este singura companie care urcă vertiginos pe bursă și un leu investit în 2020 s-a făcut un leu 80 astăzi, deci după 2 ani. Deci nuclearul electrică este o companie predictibilă și o companie în care merită ca românii să-și investească banii. Deci războiul ăsta nu se va termina atât timp cât roata Morii se învârtește cea, nu? Adică roata de bani. Nu vrea nimeni. Noi am fost aici o mână de ziariști care am zis, domne, haideți să începem să se înceapă negocierile de pace. Noi, în interviul care l-am făcut cu Cosmin la tine în emisiune, nu? Am invocat de vreo 10 ori cuvântul înțelegere, pace, dar nimeni nu se dorește, nu? Ministrul apărării Dâncu a fost autodemis pentru că făcea o pledoarie pentru pace. Nu! Ai văzut ultima știre, astăzi după amiază Blinken va avea o întâlnire cu cei din G7, probabil prin online de aici, de la București, în care vor discuta despre cum vor ajuta centralele de, cum se cheamă, alea care retransmit energia, transformatoarele avariate de către Rusia. Să nu dea Dumnezeu să ne ia de la Transelectrica, că noi avem niște hârburi aici. Eu stau pe lângă Buftea și am protestat la Transelectrica de nu știu de câte ori. Păi zice, ce să faceți, că ce să, nu putem să le schimbăm, sunt vechi din 1960, trafurile, zic ei, așa le zic energeticienii, trafuri sunt... Cum s-a transformat România în polul, iată, al întâlnirilor internaționale, așa? Cum o să explici? Păi asta e un lucru de bine. Când boierii mari ai lumii vin la mine în casă să vadă șemineul... Nu cred că vin cu bune intenții așa. Păi în primul rând, am zis un prim argument, avem bani mai mulți, deci bugetul apărării va fi de 8 miliarde de dolari anul viitor, cel mai mare buget din istoria acestei țărișoare. Avem pregătite o serie de baze militare.
Nu știu dacă o colegă a înțeles bine ce a zis Blinken azi dimineață, că dacă veți fi atacați, veți riposta, dacă ne vor ataca, vom riposta. Adică ce înseamnă asta în traducere liberă? Că România poate să fie un teatru de război, un teatru de lansare a ofensivei militare în cazul trecerii linii roșii de către Rusia, dar din expertiza noastră de geopoliticieni, de geopolitică, am definit foarte clar interesele Moscovei și al lui Putin. Crimeea toată. Nu a existat niciodată în strategia lui Putin atacarea vreunei țări NATO. Putin a venit la București în 2008 și a spus clar că nu este de acord cu extinderea Ucrainei. Ucraina este doar un proxy. Ucraina este un teritoriu în care se spală cei mai mari bani ai lumii. S-au spălat în Irak 1,160 de triliarde de dolari. În comisia de buget din Senatul American, mi-a spus un senator american, există 10 încăperi cu fișiere, cu date, nu le va studia niciodată, 1,6 triliarde s-au dus pe apa sâmbetei. Ca ce? Când am fost o prima dată în Irak, mi-au zis ONG-iști este americani cu care am fost, păi să facem democrație în Irak. Bă, zic, voi sunteți nebuni? Cum? Democrația ateniană? Pe aici societatea e organizată pe triburi. Cum? De fapt, interesul secret era ca CIA-ul să pună mâna pe câmpurile de opiu și pe rețelele internaționale de droguri. Se pare că din sudul Afganistanului CIA-ul a fost cel mai în câștig. Dar societatea, democratizarea, asta s-a mers pe pereți. Cum nici n-ai văzut ultima știre? Berdu s-a dus la Kiev și a zis că dă miliardul pentru metrou. Pe bune, dar acum chiar metroul îi trebuie Kievului. El nu are căldură și nu are curent. Nu, primarul din Kiev spunea că promitea populației că în luna decembrie cel puțin 4 ore vor fi de electricitate pe zi. Păi eu, din câte știu, electricitatea nu e folosită numai la prinsul becului, ci și la pornirea centralelor. Nu, dacă nu se pornește centrala pe gaz sau pe lemne, stai în frig. Eu cred că lovitura generalului iarnă a lui Putin de-abia acum începe să-și arate colții. Dar faptul că toată Europa și toată America se încolonează să apere Ucraina, dar majoritatea încolonărilor sunt prin emoticoane. Nimeni nu trage cizmuțele alea grele, nu? 38% dintre tinerii români ar pleca în caz de conflict. Gleznele, golașe, nu suportă bocancii de front. Trotinetiștii nu vor să lupte. Ei luptă cu sabia laicului, cu emoticoanele, cu slavă. Slavă care ne-a adus la dublarea energiei. Mai ziceți slavă când puneți de aproape 2 dolari benzină, slavă Ucraina. Eu așa îi salut. Când văd pe unul cu steagul ucrainean, îi stric slavă și îmi zic, domne, ești de-al nostru. Păi zic, da, clar, de-al nostru. Tu câtă spălare pe creier, domne. Păi da, adică înainte salvau delfinul. Când eram noi tineri, dacă ți aduce aminte, venea Cousteau aici și un prieten de-al nostru comun. Nu știu dacă mergeai și tu la el la masă, Dumnezeu să-l odinească, pe Anton Roman, stătea pe lângă Pro TV, gătea extraordinar și el a fost traducătorul lui Cousteau și zice, că căutat viața delfinilor din Marea Neagră. Băi, zic, nu-i ceva militar acolo, ia du-te tu și uite-te în carenă, pentru că mie mi se pare că Cousteau nu salvează așa pe inima goală. O, nu, delfinii din lume trebuie salvați. Păi bun, și cine este dușmanul delfinilor? Uite că au trecut 30 de ani, Roman a plecat, chiar ne-am sfădit pe chestia asta, că de ce nu cred în nevoia de salvare a delfinilor. Iată că după 30 de ani, salvatorii au evoluat, stăteau și beculeau prin piețe, dădeau cu peturile de asfalt, femeile șungeau părul cu petrol să sclipească, dădeau cu telefoanele la stele să arate cât de mari forțoși sunt. Dar acum
Există Uber, era să zic Uberales, este Uber taxi, în care Ukraine, și îmi spun șoferii că majoritatea tinerilor preferă să plătească 10% în plus pentru Ucraina. Dar acești tineri corporatiști care își iau salariile pe PFA-uri, ei nu plătesc nimic la stat, dar sponsorizează războiul, mașina de război din Ucraina și în schimb primesc gropi comune, sânge, copii uciși. De fapt, ei finanțează războiul din inconștiență, din prostie sau, așa cum le-am zis eu, idioții utili regimentului. Da, complicat, foarte, foarte complicat. Ce înseamnă asta pentru românul de rând? Românul de rând care se duce la piață, la obor și vede că s-au triplat alimentele, s-au triplat prețurile la alimente. Că omul ăla nu înțelege mai nimic din geopolitica asta cu Ucraina, cu interesele financiare ale lumii, cu americanii care vor nu știu ce. Pentru românul de rând, ce înseamnă războiul ăsta interminabil? Pentru război, pentru poporul român, poporul român a fost întrebat în sondaje și doar 46% sunt împotriva războiului și care vor pace. Deci nu există o majoritate. Deci taci și suferă. Cum le zic eu la IT-știi ăștia pe care îi cunosc. O, pe s-o scumpit la țară, la bunici lemnele. Păi zic, asta ați vrut, la ordonanța 114 beculați. Păi l-am avut pe Dragnea în emisiune duminică, era 69 de bani. Și zic, domnule Dragnea, cât era calculat profitul companiilor energetice? 150%. Păi și acum e aproape dublu, 1,30 lei pentru companii. Deci înseamnă că firmele din energie și-au mărit de... și-au dublat, deci în loc de 150%, e 300%, încasările la bugetul de stat s-au mărit. Ce trebuie să înțeleagă omul de rând este că din acest turbion, mărindu-se prețurile, se măresc și taxele producătorilor la stat, pe energie se consumă mai mult, este acest rulaj, nu știu dacă știi chestia asta cu bancul ăla cu cei 50 de euro. Un 50 de euro dat la service, serviciul îl dă la coafură, coafura îl dă pe butelie și în final îmi revine mie înapoi tot 50 de euro într-un circuit monetar gândit de învechime. În neo-iobagia neomarxistă se gândește acum la Revolut, adică la niște bani virtuali. Eu îți dau ție, plătesc cu cardul, tu plătești cu cardul dincolo și până să se întoarcă 50 de euro la mine înapoi, nu mai sunt decât 20, pentru că restul de 30 au mâncat băncile. Deci în sensul ăsta, cred că telespectatorii trebuie să înțeleagă, de fapt statele se îmbogățesc de pe urmă, pentru că dacă se uită atenți pe factura de energie sau la factura de gaz, doar 40% reprezintă prețul, restul sunt taxe la stat. Nu? Taxa de congenerare, taxa de transport, TVA-ul, acciza. Statul român n-a renunțat nici la acciză pe energie. Și atunci acei bani se întorc, deci statele lumii sunt din ce în ce mai înfometate de bani, bani care se duc în industria apărării și totul este un cerc închis în care noi suntem ca niște muște în borcanul de miere, doar suntem amețiți așa ca să dăm vina pe producător. Păi nu producătorul e de vină, pentru că în România, înainte de pandemie și înainte de războiul din Ucraina, au distrus companiile producătoare de îngrășăminte chimice. De ce? Pentru ca să fie Vienei mai bine și Austriei, să se vândă. Și acum un țăran, ca să dai pe câmp cele 6 tratamente necesare, s-au mărit de 8 ori aceste substanțe. Noi aveam combinate la Târgu Mureș și mai aveam pe undeva prin Moldova, deci de 8 ori. Pe normal că atunci morcovii sunt mai scump, dar oricum recomand, cum îmi recomandă și mie medicii, ia mai bine dublu un morcov de la țăran decât să iei pe ăla olandez care este plin de hormoni și așa mai departe. Deci
E încurajatoare fapta comisă de guvernul Ciucă, cea referitoare la deschiderea complexului Unirea. Tot de Dragnea gândit, deci Dragnea dă lovitura în guvernul Ciucă și deja a anunțat directorul acestei companii de stat numite Unirea că a livrat primele 140 de tone de produse românești. Deci tot e un pas înainte, dar telespectatorii să înțeleagă faptul că nu țăranca, cea care vinde cu 4 lei sau 5 lei kilogramul de morcov este de vină, ci complexul mondial gândit de niște băieți înțelepți din familia Rothschild, care stau pe o insulă, fac așa în vârt degețelele și mișcă piața ca pe un titirez. Deci staff grație nu se întâmplă, este doar inflație. Îmi povestea un mecanic că i-a venit factura la curent 1200 de lei. Păi și zic că ia-ți și tu de la stat pe fondul de mediu panouri solare. E, da, ce, prea complicat să fac atâtea documente. Înainte spălam cu 100 de lei tapiseria, acum o spăl cu 400 de lei. Iată. Deci, fiecare găsește soluții, dar tot la coada Europei suntem. Adică după ce că ne jumulesc ăștia și ne taxează și parataxează și se îmbogățește Europa Occidentală, că suntem deja colonie, vacă de mulți, nici măcar în Schengen, iată, se pare că nu o să intrăm, deși politicienii se bat cu pumnul în piept. Că vai, că ce eforturi depun, că ce am făcut, că ce am dres. De ce nu ne primesc totuși bogații la Europei la masa lor? Eu cred că partenerul strategic aniversat astăzi, cu 25 de ani, cu atenee, cu muzică, cu semnături pe tablouri, pe acolo, Blinken. Eu cred că la Blinken îi trebuia spus, bă, meștere, 25 de ani, fă cochiul către Olanda. Păi da, în toată istoria recentă a Europei se știe că Olanda era falanga CIA-ului și pe acolo a acționat. Deci eu cred că supărilă în cazul ăsta este America, nu niște țâși-bâși din ăștia de prin parlamentele suedeze, nu știu ce partid verde-maroniu de pe acolo. Eu cred că decizia e peste ocean. Încă nu suntem suficient de smulși ca să suntem ținuți la ușă. Dar eu mă număr printre ziariștii, puținii ziariști din România care sunt optimiști. De ce? Pentru că am informații din PPE că în cele din urmă se va rezolva așa acest lucru, dar vom plăti și pentru Schengenul ăsta, pentru că noi am tot plătit haraciu, un singur domnitor n-a plătit haraciu și a plătit cu viața lui și a celor 5 copii, Constantin Brâncoveanu. Deci ce ar mai trebui să mai dăm? Că am dat cam tot ce aveam. Ce să mai plătim? Ce să mai facem? Păi se ceară, nu? La un moment dat s-a scăpat unul. Dom'le, dar ce vreți? Păi nu vezi că e ca la piață? Noi tot dăm. A ajuns factura la o femeie care stă cu două becuri în casă și cu un reșou să coste 300 de lei. Adică se mulge și da. Nu, lovitura este dată în întregul concern european. Eu cred că războiul ăsta este făcut pentru punerea în genunchi a Europei. Întreaga Europa va deveni o colonie americană. Deja grei industriei de automobile din Germania se mută în America. Le-au făcut finanțele cu ochiul pe acolo, că le scutesc de taxe și așa mai departe, primuturile astea. Mie mi-e frică că atât de belzebuți sunt ăștia Macron și cu Olaf Scholz și cu Ursula, și care e ca o păpădie pusă în vânt, dar noroc acum păpădiile nu mai au pufuri. Eu cred că ăștia sunt niște arlechini ai marelui vulturi de pe Capitoliu și cred că ăsta e planul de distrugere totală a Europei. Pe aveam gaz ieftin, era o Europa, o Germanie puternică economică, un euro puternic. Odată cu prăbușirea Germaniei se prăbușește și euro și ca tot fac, că tot mă întreabă multă lume unde să placeze micile economii care le au, nu le plasați în euro. Euro se poate prăbuși oricând.
Leo e mai puternic decât euro la ora asta. Zici tu? Păi din ce se vede? 4,88, nu? Era aproape de 5 la un moment dat, deci are o întărire de 4-5%. Și asigură mai multă stabilitate decât euro, care se clatină, te doare mintea. Au ajuns, era 1-1 și dolarul l-a trecut. În condițiile în care înainte de pandemie și de război era 1,2 dolari un euro. Deci o călătorie în Europa, dacă ar fi costat în anii 2000, înainte de pandemie, 1000 de dolari, acum costă doar 800. Deci americanul este în câștig. Deci iată că și americanul de rând câștigă în condițiile în care el se baită că e galonul de 6 dolari și că era înainte 1 sau 2 dolari galonul, dar economia americană își va reveni prima. Urmează să vedem dacă sunt atât de hăbăuși de cap liderii europeni. Eu nu cred că vor lăsa să se distrugă economia. Generalul Iarnă va pune șenilele tancurilor rusești acolo în, pe drumuri. Deci Crimea nu va fi luată înapoi, cum cred ăștia care dau asalturi de like-uri pe net. Wow, încă o victorie. Dar nu se uită că în Herson acolo de fapt este o victorie a la Pirus. Jumătate de Herson este, cum spun ziariștii nealiniați, cu niște betoane din alea, cu niște, așa am aflat că există șanțuri de tip dinți de dragon. Mi-a povestit chiar un ziarist care a fost dat afară de la New York Times. Zic, bă, explică-mi și mie aia, cum îți dinții de dragon. Eu am fost pe fronturi, da, ăștia de la Migi TV, sau cum îi mai cheamă pe ăștia, ăștia care luptă acolo în studiouri și chiar cunosc câteva coleg de echipa mea de fotbal, unul dintre ei. El chiar crede ce spune, acum învingem, dar, bă, băiete, pune, ai 28 de ani, pune vesta antiglonț, se plătește bine, recrutările pentru armata ucraineană se fac lângă ambasada Ucrainei, sunt 6.000, 8.000 de dolari salari. Păi ce stai la Migi, la UM TV pe 400 de... Păi dacă tot ești convins, du-te, bă, băiete, fii bărbat și luptă. Dar dacă mă uit la gleznele tale, păi zice, păi nu, că acum e moda fără șosete. Păi noi le ziceam în timpul ăla ciorapi italienești, că italienii apăruseră bărbații cu ciorap de mătase. Sigur că noi suntem de modă veche, dar chestia asta că îmi spune Liviu Mihaiu că în București în fiecare zi se internează 5 trotinetiști pentru că dau cu boticul de asfalt și când le curge un pic de sânge zice, mamă, m-am rănit, păi dar atunci cum să se ducă pe front? Păi duceți-vă, domne, și dați acolo cu obuzele. Am întrebat și eu pe unul din apărare, mă, dacă îmi dai un, era acea sculă dată de către britanici, excepțională, și zic, avem și noi în armata română? Zice, da, avem. Și zic, eu dacă acum aș recruta, în cât timp aș putea să montez aruncătorul de rachete? Păi cred că toată viața ți-ar trebui. Păi zice, nu, ne trebuie 2 ore să-l montăm. Am uitat acum cum se cheamă, există în Ucraina. Și zic, bun, trimitem bani mulți, asta să înțeleagă cel care plătește pe ceapă și pe ridic mai mult decât înainte, pentru că indirect finanțează fără voia lui războiul. Așa a fost întotdeauna. Da, războiul, care nu vor să financeze războiul ăsta. De ce ar trebui noi să ne finanțăm războiul altora când la noi în țară mor copiii de foame, să culcă nemâncați? Pentru ce? Hai să ne vedem de ale noastre. Păi da, a avut colega noastră, Anca Alexandrescu, o emisiune în care a demonstrat că o familie cu 2 copii din Ucraina are 256 de lei pe zi. Copilașii noștri nu au nici pe lună atâta, familiile defavorizate. Sigur, dar dacă te uiți la armata de like-uri și de ăștia, de influenceri, nu fac taguri și cu un vai mai salveați un copil. Păi, de exemplu, o prietenă de-a lui taică-meu din copilărie e pe moarte și mi-a zis,
Mă, am văzut niște tineri și își construiau ei niște case, am văzut la realitatea. Și cât stăteam la masă cu ea, zic, stai să butonez și să aflu numărul de telefon al copiilor, a tinerilor, care își făceau niște case pe mânuțele lui. Păi și mă sună directorul general și îmi spune, păi n-avem numărul, păi cum așa? N-aveți numărul. Păi zice, sunt niște ONG-uri care vin cu povestea și cu filmările gata făcute și noi de lor le difuzăm. Păi zic, cât de tâmpiți sunteți. În numele vostru se adună bani și că așa se întâmplă la toate televiziunile. Nu știam că vin aceste cazuri targetate, țintite de către niște... Zice Mircea Toma, pardon, nu Mircea Toma, că n-am mai vorbit cu el de mult, îmi zice Liviu Mihaiu, mă, Mariuse, dar nu toate ONG-urile sunt ticăloase. Păi zic, dăm unul care face așa din... mai sunt, dar foarte puține, 5%, care adună ciocolată să pună în ghetuță la copii. Eu mă duc de fiecare sărbătoare și mă duc la un azil privat din ăsta de copii, nu o creșă privată. Dar să știi că sunt foarte bine finanțați de stat. Pentru un copil, tutorele ia în jur de 9.000 de lei și aveau 40 de copii, unde mă duc eu aici, aproape de Butimanu, și chiar erau ținuți în condiții bune. Și nu vreau bani, vreau să le aducem produse. Tot e bine că, uite, sunt și lucruri bune în România, deci n-am pierdut de tot speranța. Înainte să încheiem, vreau să te mai întreb, să mai comentăm o știre care a trecut un pic neobservată acum că au tot venit americanii pe la noi pe aici, se pregătește lumea de mini-vacanța asta, toți sunt cu shopping-ul, cu cumpărăturile, cu șprițurile, ce să bea, ce să mănânce. Chioveșii cere extinderea competențelor parchetului european și se pare că ei se și vor da aceste privilegii. Se extindă competențele în așa fel încât să poată investiga inclusiv afaceri legate de război, de Ucraina, dar evident și de pandemie. Ce urmărește Chioveșii? Deci asta este deep state-ul american. S-a încercat cu anticorupția să se facă un laborator de analiză și cum se poate prădui și îngenunchea o țară. Au biruit în România, de ce să nu biruie asupra Europei? Asta este al doilea argument, că americanii vor să pună pe butuci economia Europei și puternicii din Europa să transforme pentru prima dată în istoria ei Europa într-o colonie. Să fie ocupată, așa cum Germania are 82 de baze militare americane, sunt zeci de mii de soldați, deci nu poate să spună. Am prieteni care au studiat istoria NATO și îmi spun, Marius, nu mai zi că e o alianță, o alianță defensivă. Este o alianță ofensivă, pentru că războaiele de agresiune în numele NATO s-au făcut și, de fapt, NATO este falanga militară și politică a administrației americane. Deci, rar ai văzut o administrație americană pacifistă. De asta cred eu că au fost scoși lideri din spuma mării, Sebastian Kurz, n-ai auzit de el, pa cancelarul Austriei, Macron, scos din cărți de către mari investitori americani de pe bursă care au business-uri în Franța. Olaf Scholz, cel mai molu dintre creștini democrați, e acolo. Deci faptul că Marea Britanie s-a retras suveran din ritul european antic și acceptat, era un prim semn că anglo-americanii pun ceva la cale. Războiul ăsta din Ucraina, dacă te uiți cu atenție la cele trei mari companii pe care nu le mai repet, creșterilor început din 14 februarie 2022, cu 10 zile înainte de a hulpavu și criminalul Vladimir Putin să agreseze Ucraina. Deci lucrurile erau rezolvate, aranjate și probabil peste 50 de ani, când noi nu vom mai fi, se vor scoate și documentele tăinuirii războiului între o anumită falangă economică din Rusia cu o anumită falangă din America și așa
poate nepoții noștri îți vor da seama cât de dobitoci au fost bunicii să creadă în ventuze puse pe geamuri drept fluturi în plină iarnă. Cu astea încheiem, îți mulțumesc mult, Marius. Avem o temă de gândire, da. Care-i aripa din Rusia și falanga din America? Poți să dai și numele? Este, pot să-ți dau cazacii care au afaceri, deci cazarii, pardon, nu cazacii, cazarii care în secolul 8-9 au înființat sistemul monetar și băncile europene, șantajându-l pe papă. Cazarii n-au stat, teritorialitate. Sunt în căutarea teritorialității și unele lucrări conspiraționiste spun că Nova Rusie le va fi dedicată lor. Ce nu se spune nici unde este că dacă te uiți pe harta resurselor naturale și pe tabloul lui Mendeleev, vei găsi tabloul lui Mendeleev desfășurat pe primele 3-4 locuri, este Crimea. Crimea este o zonă extrem de bogată în mineral. Reprezintă hardcore-ul industriei și cărbunelui ucrainean. Deci fără Crimea, Ucraina nu este decât un imens teritoriu de teren agricol, dar deja 40 de milioane de hectare au fost luate de americanii de la BlackRock, Blackstone, Vandor și cu DuPont. Deci grâu negociat ca să treacă prin Marea Neagră, de fapt era grâu al americanilor. Și ambasada se duce să se lupte pentru companiile americane. Probabil în 2-3 ani toate hectarele astea, michiduța ăla care face pe clovnul războinic, va vinde toate teritoriile, oricum se va ajunge la ceea ce am predicat eu de la începutul războiului, la hăcuirea Ucrainei, refacerea Imperiului polono-lituaniano-ucrainian și fiecare își va lua halca. Și nu vreau să ies din emisiune până nu zic să le bat obrazul politicienilor români care ieri n-au avut curajul să spună nimic că se aniversează 150 de ani de Bucovina. De la lipirea Bucovinei. În schimb s-a certat Diana Șoșoacă cu un deputat UDMR. Da, da. Deci Bucovina n-a, ca să nu se supere actorașul. Nu, n-am zis nimic despre bucovineni. Oamenii ăia se dă cetățenie, acum se duc actorașii ăștia din justiție, ăia cu mânuțele de pe stradă, se duc și iau cetățenia să facă statul paralel și da, în Chișinău. Nu? Da. Să se ducă la Kiev acolo, să facă telejustiția, nu? Să experimenteze acolo unicul și cel mai puternic stat IT din lume. Nu înțeleg de ce nu se duc ăștia cu gleznele și cu trotinetele la Kiev. Am un prieten care mi-a zis că nu mai poate să meargă în cluburi, că mergea în fiecare weekend, că ucrainiencele sunt foarte faine. Și zice, pe cum nu mai poți? Păi nu poți să te duci cu trenul? Păi da, dar cu trenul fac o zi și jumătate. Păi zic, eu când eram tânăr, eram în liceu, am făcut 14 ore de la București până la Kiev cu trenul, e un tren fain. Și zice, nu s-a schimbat viața la Kiev, cluburile, numai că fetele sunt un pic mai scumpe. Păi zic, mă, da, face, dar nu-i război acolo? Păi zice, am fost luna trecută. Nu, mă, nu vorbea nimeni despre război. Păi și atunci, nu știu, e război, tu știi, te uiți mult pe imagini, acum depinde, știi, dacă avem noi colegi care au pus desene animate acolo. Da, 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 da. Și o trăi starea de război. Eu nu știu, eu nu trăiesc starea de război, eu nu văd, cum îmi zice o colegă, vai, Ghile, de-a murit copilaș, maternitate. Păi și zic, am dat și eu la strategii militari, maternitatea de la Mariupol. Și după o oră mă sună unul dintre ei și zice, Marius, se lipsește elementul esențial. Am mărit pozele pe ecranele alea mari. Lipsește sângele. Deci încă un șmen. Deci am trăit prin fake news-uri. Unii își dau doctorate din fake news-uri. Tot colegi de-a noștri, dar n-au curajul să spună, bă, copilașul ăla cu păpușele pus pe Reuters la începutul războiului, de fapt a fost un fake a unui autor britanic care a vrut să ia
premiul Pulitzer în fotografie și au pus niște, un copil să ia două păpuși. Adică atât se minte în ziua de astăzi și plutonierii din presă îi vezi la umeurile alea și să vezi cum luptă ei și cum li se vede urma de la chipiu de pe astea, dar nu știu ce vor face, că i-am și zis la câțiva dintre ăștia, bă, zic, peste 3-4 ani o să ziceți ca mine, că războiul ăsta a fost inutil, unii au făcut banul, au pus banul pe ei, vorba romului din colțul satului, au pus banul pe ei, că ați mai făcut cu multe chestii, mi-ați preluat formule cu statul în civil, cu multe toate chestiile astea, dar voi trebuie să ziceți pentru că sunteți flashnetarii unității. Cum e ordinul de seară pe unitate, voi trâmbițați acolo în direct. Asta e. Vom trăi și vom vedea și vom mai face discuții din astea. Îți mulțumesc mult, Marius Ghilezan. Ți s-a stins și focul în șemineu. Nu ți-e frig? Da. Da, păi nu, nu se face frig așa repede. O să mă pun să fac un jar, dar da, cam o oră ține. Și poate, după aia mai pun, acum este jar, mai pun și nu vreau să dau la electrica prea mulți bani, nu vrei, nu? Pompă de căldură. Da, e foarte frumos, e și decorativ și dacă te și încălzești și se menține căldura, da, e perfect. Da, da. Îți mulțumesc mult, să ai o zi bună. La fel. La fel. Ceau. De multă putere de muncă. Ceau, mulțumesc frumos, la revedere. La revedere.